Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit la un nou episod Marca Winner Toți, un podcast, dragilor, unde încerc și pe cuvânt de onoare reușesc să vă aduc în fața micilor ecrane oameni cu mentalitate de învingători, oameni cu principii de la care aveți ce să învățați și mai ales oameni care au dus la nivel de performanță în culturism cele mai mari rezultate și oameni care cu siguranță vreți să aflați povestea. Astăzi, fără prea multe alte introduceri, pentru că ați văzut deja partea întâi, știți deja că aceasta este partea a doua, în care am onoarea și recunoștința mare să l-am invitat pe Alfred Chiriac într-un oarecare moment de pauză. Știu că toți v-ați întrebat pe social media ce se întâmplă. Cred că în momentul în care veți vedea episodul ăsta deja veți ști, deși au fost multiple indicii, dar poate unii v-ați gândit la alte aspecte. Poate o să ne spună Alfred în acest podcast, poate nu. Eu asta încă nu știu. Dar cu siguranță la momentul în care veți viziona podcastul ăsta toate se vor lega și vă veți da seama ca și un tips de binecuvântarea pe care Alfred a primit-o și spre care tind eu să țintim toți cei care facem acest sport și să ne orientăm și spre alte aspecte. Cred că vă dați seama despre ce este vorba, dar bineînțeles nu o să o spun eu, o să spună probabil Alfred când consideră ocazia și când consideră că e oportun. Alfred, îți mulțumesc din suflet pentru partea 2. Zic să nu mai facem multe alte introduceri pentru că ne-am rămas cu subiectul în pauză referitor la primul concurs NPC, da? Da. Rămăsesem undeva în 2018 la primul concurs Romanian Muscle Fest organizat în România. Prima competiție de NPC, dar cât și de profesioniști organizată la noi în România dar cred că am povestit totul despre acel concurs. Luasem locul 2. Da. Am spus că de ce nu, îți dai seama că în loc 2 din, nu știu câți, eram vreo 12 participanți, iar pregătirea mea nu a fost 100%. Am zis că de ce să nu mai încerc, pentru că de fiecare dată când ești acolo, este doar o chestiune de timp și de mici detalii ca să poți să ajungi să câștigi acel loc 1. Spre care tindem toți, de altă parte. Și știu că în primăvara lui 2019 am început pregătirea pentru Olimpia Amator, Mister Olimpia Amator din Spania, din Alicante. Atunci pot să spun că Ambra mi-a dat cumva aripi. Ea a fost singurul om care a crezut în mine. Sincer, pe vremea respectivă știam că pot mai mult, dar nu aveam așa încrederea necesară, știi? Și am fost cumva împins de la spate. Zic, de ce nu? Hai să încercăm. Și când persoana de lângă tine știi cum, e o chestie super faină când oarecum îmi spune aripi, știi? Și am început pregătirea, totul a decurs ok. Prima dată când mi-am luat un antrenor. Asta am vrut să te întreb, dar înainte de asta, Alfred, cât e important să ai o astfel de persoană în viața ta? Și că există și o vorbă la un bărbat puternic stă cineva în spate, știi? Exact chestia asta se întâmplă de fiecare dată, adică femeia trebuie să stea în umbra bărbatului și să-i... Am eu o chestie oarecum gândită sau așa gândesc eu. Un bărbat chiar poate să te munzi din loc cu o femeie puternică în spate, doar prin niște vorbe. Prin niște simple vorbe pe care le simți, din suflet spuse, știi? Adică în orice, chiar și nebunie de-a ta, te-ai arunca, ea vine și te ia de mână și îi spune, hai,
Ne aruncăm amândoi. Cred că asta e cel mai important în viața asta. Asta e susținerea. Sau pot să spun, asta e iubirea? Oare? Pentru că în ziua de astăzi tot aud te iubesc, iubire, iubitule, iubire, dar oricum vorbele astea nu mă cuprind pe mine, știi? Când aud chestia asta în jurul meu, nu-mi dă sentimentul, adică nu văd în oamenii aia chestiile astea. Superficial. Da. Se spune prea ușor și la greu sau nu este. Cuvântul nu susține nimic. Adică nu vine cu nimic clădit. Da, pot să spun că asta înseamnă pentru mine. Eu mai am o vorbă aici în Moldova. Băi, mă hăm la căruță, dar am un loc liber lângă mine. Dacă vrei, vedeți că avem un drum lung de sărbătot amândoi. Și cam asta e treaba. Adică ea m-a susținut în sportul ăsta. Ea din spate a fost umbra mea. Știi? Adică până al cunoaște pe Patrick, a fost stâlpul meu de susținere. Cumva. Și când cădeam, aveam de ce să mă apuc să mă ridic sau cine să mă ridice de jos. Aici probabil se văd multe. Și poți să le treci acolo ca și notițe ale tale, știi? Adică, băi, astea contează în viață. Adică, cum să spun, când o pui la încercări, știi? Să vezi dacă ea îi aleasa, cumva. Dar, da. Am început pregătirea în 2019. Mi-am luat pentru prima dată antrenor după 10-11 ani. În care i-ai învățat pe alții. Da. Știam că oarecum sunt niște chestii de detalii în care mă pierd cumva. Adică câteodată îmi ies, câteodată nu. Și hai că de ce? Să nu las eu asta, în grija asta pentru altcineva, știi? Și atunci nu știu, dacă îl cunoști pe Juan Morel. Diesel. Da. Da, cum să nu. Nu știu, eram eu fanul lui pe vremea respectivă și i-am scris. Nu știu ce m-a apucat, serios să spun. Și eu zic că da, ok, hai. Doar că m-am pregătit cu el vreo 2 luni. 2 luni? Da. Nici am știut că ai lucrat cu el. Nu, păi tocmai îi dai seama atât de scurt timp. Au fost 6 săptămâni până la prima competiție din Spania și abordarea, sincer, nu îmi plăcea. Adică era cu cheat meal-uri, cu burgeri, cu... Atunci când vedeam la el mi se părea interesant, știi? Dar eu singur făcând lucruri de-a lungul timpului, nu făceam cheat meal-uri sau dacă făceam cheat meal-ul la mine consta în sushi, chestii mai ok, spun eu, pentru sportul ăsta. Aș vrea să te întreb, Alfred, deci te rog, iartă-mă că te întrerup. Dar e o discuție care o să meargă în continuare în această comunitate. Raportată la, unii iau cheat, alții nu iau cheat. Acum, tu ai încercat abordarea asta. Eu aș vrea să te întreb din punct de vedere al antrenorului, Alfred. Cum
procedezi tu cu oamenii pe care îi pregătești? Pentru că ai foarte mulți pe care îi pregătești pentru competiții Da, și sunt convins că s-a născut întrebarea asta. probabil s-a și auzit în piața asta că nu sunt de acord cu cheat meal-ul. Chiriac, Dan, Cristian, nu prea sunt de acord cu chestia asta. Așa e. Și sunt niște chestii fondate oarecum la mijloc, pentru că din punct de vedere științific, biochimic și nu știu cum să o mai spun, discutând atâta timp și cu Patrick, am întrebat la rândul meu de ce, chiar pe la început, și mi-a explicat pe înțelesul meu atunci. Apoi am detaliat chestiile de genul prin anumite discuții și cheat meal-ul nu este decât o chestie pentru creier, nimic mai mult. Sunt și calorii goale, calorii proaste care nu fac nimic bun musculaturii corpului decât creierului. Atât. Nimic atât. Prin cheat meal toată lumea înțelege chestia asta că, păi, nu vezi ce pompare am a doua zi la sală. Exact. Ok, hai să-ți dau o masă de piept de pui cu orez, cu vreo nu știu câte grame de grăsimi, dar și cu vreo 10 grame de sare la masă respectivă. Apoi bea vreo 3-4 litri de apă sau suc. Poți să bei și suc. Și du-te la sală să vezi că pe acolo ești. Lumea se amăgește spunând chestia asta că păi, da, ce pam, și ce, da, ok, eu sunt de acord cu tine, dar știi câtă sare ai băgat în tine? Și câtă apă ai băut? De curiozitate așa, interesați-vă să vedeți că mâncați undeva la 80 grame de sare la o masă. Fără să știți. Plus grăsimile proaste, plus. Adică, ok, eu n-am nimic împotriva, adică în primă fază am fost ăla care critica, care încerca să deschidă ochii oamenilor, care, știi cum sunt ăștia cu ONG-urile astea care vor să păzească planeta sau să ajute la, nu știu, n-ai cu cine, te lupți cu morele de vânt, pur și simplu. Oamenii care apelează la tine încerci să-i aduci pe linia asta, să le explici. 1 și 1 fac 2. Nu fac mai mult. Oarecum un procentaj de peste 95% înțeleg. Dar nici nu pot să... Sunt genul de antrenor, spun, eu nu mă consider antrenor, încă sunt sportiv în plină ascensiune, zic eu. Încerc să-mi construiesc o chestie, o bază cu antrenoratul și cu de-a lungul, asta vreau să fac după. Dar școala pe care o am de la Patrick, având 10 competiții până acum la profesioniști, am învățat multe, fără să vreau. Deci înveți fără să vrei chestii. Știi? Și pe propria în piele. Sunt detalii care, da, suntem toți diferiți. La unul funcționează așa, la unul, dar sunt detalii alea. Și asta încerc să le spun oamenilor că mușchii nu se fac cu burgeri, nu se fac cu prăjituri, nu se fac. Am avut adică încerc să înțeleg anumiți oameni care promovează chestia asta. Și aici fac o paranteză pe Roman Fritz. Probabil îl știi, probabil îl știți cu toții. Am participat cu el la vreo 4-5 competiții până acum la pro. Omul ăla
este oarecum venit de pe altă planetă, aș putea să spun. Ăla ar putea să promoveze chestia asta. Pentru că el dacă mănâncă 1500 de grame carbo, 5 pizza pe lângă, 5 pizza înghețată și el nu se acoperă. Adică o să-l vezi întotdeauna cu striuri, cu pielea super subțire și absolut tot ce vrei tu. Lui este foarte, foarte greu să se încarce. El înainte de competiție, înainte de concurs, când ne strângem la pro meeting ca să ne înscriem, vine de fiecare dată cu Haribo, și mănâncă într-una. Jeleuri, McDonald's, într-una, adică dacă stăm 2-3 ore acolo, el mănâncă într-una. Și îți dai seama că el dacă face un vlog cu chestia asta, toți băieții ăștia care tind spre carduri pro și spun, păi da, ăsta e la Open. Văd ce definită e, așa trebuie să fac și eu. Exact asta să spună. Păi da, ăsta face așa, tu vezi cum arată. Ok. Dar ăsta nu-i om normal. Câțiva. Cum era cu Andy Diesel Morel și el la fel. Revenind. Și el la fel. Adică știu vreo câțiva în lumea asta, în sportul ăsta, că poate să facă chestii de ce. În rest, cu 30 de grame carbon plus spillover. Pe ce? Înțelegi? Adică cu mici greșeli. Nu. Dragilor, o mențiune aici, deși majoritatea dintre voi, cred că peste 80% știți, dar pentru acei 20% care nu sunt familiarizați, spillover e raportat la punctul în care mănânci mai mulți carbohidrați decât e optim să-i asimilezi în organism, ca tu să ai un look perfect. Adică te apoșești, pe scurt, pentru că ai mâncat prea mulți carbohidrați. Asta zicea Alfred. Da. Și mai pe înțelesul tuturor, ai o pâclă pe tine de apă pe scenă de nu se mai vede niciun detaliu, dar tu te simți bine. Te simți pompat, că toată lumea spune, după competiții mănâncă tot ce apucă cât vor și fie în cantitate, știi? Și când ajung în camere fac, mamă, dacă urcam acum pe scenă, rupeam tot. Aoleu, dacă urcai pe scenă, doar te simți atât. În lumina reflectoarelor și cu totul altceva. Cu totul altceva. Întorcându-ne, Alfred, la abordare, nu ți-a mers acele 2 luni cu Diesel, ai observat că nu e asta pentru... Și încă mai fac o mică paranteză cu chestia asta. Nu sunt atât de dobitoc încât să nu le dau câteodată cheat meal clienților. Sushi. Sushi sau o masă la alegere, dar când consider eu că este nevoie. Și atunci off-season sau când nu avem un obiectiv atât de clar, știi, bine stabilit. Și după o muncă în spate care să o merită, ți-am spus. Că nu poți să impui unui om care încearcă să fie la nivel de amatori, să fie, nu știu, deja 100%, nu știu dacă cineva. E greu. Eu când îi aud pe toți pe 100%. Hai să fim serioși. Dacă eu la mărunt, nu e adevărat. Serios, adică să fii 100% într-o pregătire enorm. E greu. Am fost și am uitat ce era în jurul meu. Nu prea mai știam ce în jurul meu. De asta spun că toată lumea întreabă, băi, dar cum au reușit ăsta, chiriacul ăsta, să ajungă de la 88 de kilograme sau nu 87 când și-o la Cardio Pro să participe la Open și să mai bată și pentru calificare la Olimpia. Dacă știi, pare atât de simplu când te uiți pe Instagram,
Ce frumos, bineînțeles că am avut chestii cu ăștia, spun ăsta și modifică videourile, pozele și Photoshop. Uite așa, chiar așa ușor. În spate, niciodată probabil, nimeni. George știe și se uită de la distanță, probabil. Sau se uita de la distanță. Ți-am zis că au făcut câteva antrenamente de la picioare cu mine și nu știa pe unde e baia. Adică acolo, nivel foarte. Și acum nu vreau să creadă lumea că mă laud cu ceva, ca să nu o laud. Nu vreau să fii pur și simplu sadomasochist în zona asta, încât o sunam pe Ambra după fiecare antrenament de picioare și spuneam de fiecare dată ăsta e mai bun, a fost mai bun, a mers mai bine, de fiecare dată. Adică erau săptămână după săptămână când mă urcam în mașină, plecam de la sală spre casă, t-au mers mai bine, t-au mers mai, făceam, cum? Adică la ce te referi? Că mai bine, mai mult, mai... Și când se uita la videourile pe care le postam, era frică să se uite acolo, știi? Și zic, tu gândești ce faci acolo? Asta cred că e o întrebare bună. Da. Revenind la primul antrenor. primul antrenor, da. A fost o pregătire ok. Pot să spun că nu am respectat întru totul, pentru că, ți-am zis, mi se părea oarecum și nici nu îmi dădea siguranța aia el. Încrederea aia, știi? Adică funcționa, doar că când mă trimitea astăzi avem cheat meal, burger and fries. Ok, încercam să mănânc. Câteodată mergeam, mâncam. Păi, dacă așa scrie, așa... Băgam, nu era problemă. Adică când ești în pregătire să-ți dea cineva să mănânci piept de pui cu... Și plus că era chestia aia că trebuia să-mi cântăresc mâncarea după gătire, știi? Și aveam foarte multă proteină, foarte puțin carbohidrați. Oarecum eram obișnuit că cam așa făceam și eu singur, doar că mă mai analizam, mă mai încărcam, cum făceam singur, știi? Chestia asta cu încărcarea nu a fost de acord cu ea, cu burger, pentru că de fiecare dată. Da, mergeam la antrenament, aveam pump bun, dar apos rău și o textură pielii urâtă. Dispărea după 3 zile, dar parcă simțeam că muncesc degeaba, știi? Adică munceam o săptămână, mâncam și o luam iar de la capăt. Parcă nu vârteam într-un cerc, știi? Și am zis că, păi, unde e progresul? Merg până acolo și mă întorc înapoi. Și iar urcări și iar mă întorc. Adică nu înțelegeam chestia asta, știi? Până și pe scenă. Cu pregătirea am dus-o la capăt. Atunci au fost voci de prin România că ăsta merge în afară să participe. Știi că era doar Dan participa prin afară și nu mai știu dacă mai participa. Maghiar, cred că. Raul. Au prinde top 5, nici finală, nici nimic, știi? 26 sau 24 în categorie, la categoria 90 de kilograme. Și bineînțeles am câștigat categorie. Țin minte că Dan atunci a participat la 100 și avea vreo 93 de kilograme și spunea, băi, ești mai încarcă o leacă, să nu ne batem amândoi. Adică glumeam atunci cu el și el luase 2. Atunci a fost o chestie nasoală pentru el. S-a certat puțin cu arbitrii. Am avut așa a fost o chestie. M-am bucurat că am câștigat categoria asta, dai seama. Mega bucuros după o categorie atât de grea. Cea mai numeroasă categorie.
nu încăpeam pe scena aia, știi? Și am intrat la Valdo Pro, la overall acolo și oarecum suridea ideea, știi? Atunci să câștig cardul. Am zis că, păi, dar parcă prea ușor. Nu, serios, în capul meu parcă era așa, știi? Parcă prea ușor. Nu. Și bineînțeles, când am luat, pentru că Open-ul a luat un sportiv din Ucraina la 80 de kilograme. La 80? Da, Nu cred. da. Omul de pe altă planetă. Adică anul trecut a participat pentru prima dată la Pro și s-a calificat la Olimpia la 212. Adică neavând nici 96 de kilograme, vreo 89, ceva. La 1 metru maxim 60. Ok. Dar imaginează ce forme și ce era și îi, dacă îl cauți pe Instagram. Cum îl cheamă la fel? Nu știu exact să spun. Dar probabil dacă îl caut eu. O să căutăm după, dragilor, și să vă pun în podcast ca să vedeți despre ce vorbim, că nici nu știu momentan. Dar o să-l uitați altfel și vi-l pun imediat după. Iar celelalte 2 locuri au fost câștigate de categoria 100 și de plus 100. Cum se întâmplă de obicei? Nu se întâmplă de obicei, Așa. dar de obicei se întâmplă să câștige plus 100, 100 și 90, știi? Ghinionul meu. Da, țin minte atunci că probabil ăla a fost momentul. Deci ăla a fost cel mai important moment din cariera mea de culturist. Când m-am dat jos de pe scenă, Bill Sibilia, care este arbitru la Mr. Olympia, m-a arbitrat atunci. Și eram cu Dan, cu Oana, cu Ambra, țin minte și acum pe un hol. Mergeam în backstage să ne luăm lucruri și să mergem să mâncăm ceva după competiție, știi? Și auzim niște pași de pantofi alergând, știi? Eu cu Dan nu știu ce vorbeam, stăteam unul lângă altul, fetele erau în față și noi în spate. Și ne întoarcem amândoi, îl vedem pe ăla că aleargă spre noi, dar nu i-a făcut loc. A zis că să treacă printre noi, știi? Și el s-a oprit în fața mea. Și atunci am rămas și spune că, băi, îmi pare sincer rău că nu ai luat cardul, dar auzi că ai un viitor extraordinar în față. Ce pus să mă laude. Și stăteam și mă uitam așa la el. Ce înțelegeam eu engleză, ce face Dancică? Bun. Și îmi spune omul, vino peste 7 săptămâni în Portugalia, că o să fiu acolo și cu siguranță o să faci treabă. Eu atunci voiam să închei anul competițional. Oarecum am zis că, băi, îs acolo, dar mai am de muncă ca să câștig cardul pro. Adică eram realist. Îs acolo, dar nu știu dacă... Și omul a venit și... Da, cineva l-a trimis. Probabil dacă nu era el, să vină în momentul ăla. Nu mai participam și avea o întorsătură, cu totul altă întorsătură cariera asta a mea de culturist. Cu totul alta. Și stai seama, am ajuns și Dan atunci mi-a zis că, băi, dacă ți-o zis, mergi. Ok, dar antrenorul vieții nu pot să... Băi, ok, am învățat ceva de la el, pot să spun, câte ceva, dar mi-a zis că 2-3 zile mănâncă ce vrei, cât vrei, avem nevoie să pui pe tine, știi? Bun, și-am mâncat. Da, am mâncat. Ai pus 12 kg, 30 kg. Și în 7 săptămâni aveam concurs, iar, în Portugalia.
Olimpia Amatori în Portugalia. Unde Dan a câștigat cardul atunci. Că am și vorbit atunci. Mergi și el, mergi și eu. Mi-a fost alea 7 săptămâni. Greu. Eram cu psihicul la pământ. Pentru că nu mai reveneam. Am mâncat atunci cât pentru un an. Au zis că trebuie să punem multe kilograme ca să avem de unde da jos. Eu ok, sunt ok cu chestia asta. Da. Mi-am mâncat numai pizza, burger. Ți-ai minte că atunci am fost la toate le-am luat la rând. Nu știu cum, și eu cred că nu vedeam în față la 2 metri. Cred că avem o glicemie de la atâta zahăr și la atâta, mi se umflase tot și cap. Și de acolo mi s-a făcut mie un click în cap că, băi, totuși nu e ok ce fac. Adică nu e ăsta omul potrivit pentru a mă antrena. Iar atunci am mers cu el până la capăt, adică oarecum pe ultima 100 de metri mi-am intrat într-o formă, dar eram încă plat, mega plat. Adică dacă mă uit acum la niște poze, mi-e rușine de mine cum am prezentat pe scenă acolo. Mega definit, dar avem niște picioare, alea nu erau de culturism, știi? Adică am urcat pe scenă, m-am întâlnit cu ăla din Spania pe care l-am bătut, adică eu luasem 1, el 2 și oarecum tot noi cred că eram acolo la o bătaie, tot vreo 20 ceva eram în categorie, dar de fiecare dată când am urcat pe scenă, eu am fost încrezător. Am zis, hai, am ajuns aici ca să mă bată ăștia, Și bineînțeles că am urcat pe scenă, ne-am scos la comparație, eu am stat pe mijloc ceva timp și antrenorul care a alergat pe mine pe hol, Bill Sibilia, nu a mai fost el head judge-ul, a fost unul Mazali, un alt head judge. Și ăla de pe 1, în prima fază, m-a lăsat pe mijloc, știi? Adică eram foarte condiționat, doar că plat, mega plat și un dezastru de formă. Nu știu cum, am luat locul 3. Și stai seama, eram din seara, eram foarte dezamăgit și de formă de tot, pentru că țin minte că Dan era cu un client de-a lui, cu Paul, da. Și încerca să mă cheme și pe mine cu o seară înainte să mâncăm o vită, să bem un pahar de vin, să fie o armonie acolo. Și eu nu am vrut să ies, nici n-am vrut să ies în casă, n-am vrut și am zis că, băi, nu sunt ok pentru scenă. Dan ține minte chestia asta și îmi cerea poze, știi? Dăm poze să te văd, dăm... Și trimiteam și, băi, ești nebun, el. Și am zis că, băi, nu e așa. Nu mă văd așa cum spui tu, știi? O trecut chestia. M-am bucurat enorm pentru el atunci. El a câștigat. Cred că a fost una dintre cele mai bune forme ale lui. Și pot să spun că atunci ne-am sudat noi relația de prietenie în Portugalia, că după competiție, a doua zi el a participat la Pro și am venit să-l susțin. După ce au terminat competiția, știu că ei plecau acasă în Spania, erau deja mutați în Spania, plecau în Spania a doua zi și mi-am întrebat unul pe altul, băi, ce faceți voi? Noi,
hai să mergem, nu știu, să o luăm la pas, să vizităm. Și eu mi-am luat, țin minte, cu o geantă, cu de toate acolo, provizii. Și, băi, a fost o zi super faină. Adică am vizitat niște parcuri, am discutat, am vorbit, adică chiar atunci ne-am cunoscut noi mai bine, știi? Și cu fetele, cu totul. Și dezamăgirea mea era extraordinar de mare. Și mi-a zis oarecum și el că, băi, da. Adică, cumva, ai fost pe acolo, nu ți-a ieșit ce trebuia, știi? Dar eu eram conștient de când am venit din Spania de atunci, că urmează pregătire nasoală. Și când am ajuns acasă, îmi spune ăsta Morel că capul sus Cemp, că așa, nu știu ce, mai sunt competiții. Și am zis că ok, dar eu îți mulțumesc pentru colaborarea noastră. Eu am zis că gata pe anul ăsta. Eram dezamăgit tare, adică ce rost mai are să mai... Adică vii după un loc 1, te bați la Open, vine un arbitru de la Olimpia și spune că băi, știi, adică îți enumeră niște chestii, prinzi niște aripi și te duci și ți-o iei, dar serios, ți-o iei nasol. Și stai, e tot, Milano, tot, nu mai aveam, am atunci. Da, cred că ai mai putea încerca, nu voiam să aud nimic, știi? Țin minte că am ajuns acasă, oarecum subconștientul nu mă lăsa. Știam că sunt acolo, adică blocul 1, 2, 3, 1, 2, 3, dar nu era 1, 2, 3, că știam că am greșit la competiția din Portugalia, știi? Locul era al meu, cu siguranță. Și am zis că, băi, ce să fac? Eram prieten cu maghiar, cu Raul, pe vremea respectivă, știi? El făcea cu Patrick. Da, el făcea cu Patrick. Și scriu, băi, Raul, poți să vorbești cumva cu Patrick? Aș vrea și eu să fac cu el, dacă... Și ăsta, da, sigur, cum să nu? Și scrie. Patrick, în prima fază, cam greu să ajungi la el, știi? Mai ales că dacă nu ai ceva în spate, știi? Un rezultat, vreo chestie, știi, așa anonim, ori ceri un preț de... Spui, aoleu, ce asta, ha? Ori nu-ți răspunde, știi? Și am zis că decât să-i scriu eu, mai grabă să-i scrie Raul și să știu una și bună, da, nu, sau știi? Și spune Raul, băi, am vorbit cu el, i-am zis că ești că el la Romanian Muscle Fest atunci întreba de mine, când eram pe scenă, era un ecran mare în spate, știi? Cine-i băiatul, știi? M-a văzut că vorbeam cu Raul acolo și am zis că, băi, sportiv de aici din România, bun, și că da, arată super bine, știi? Păi, i-a plăcut, da. Și eu spus, mai țin minte că el e băiatul care, da, spune să scrie. Când am auzit, bucuros maxim, știi? Îi scriu. Țin că nu mi-a răspuns. Și eram așa dezamăgit, îi scriu lor Raul înapoi, băi, dar nu răspunde ăsta, ci că, băi, mai insistă sau mai așteaptă, că o să-ți răspundă, că el de fel nu-ți răspunde la secundă, știi? Adică, na. Și primesc mesaj de la el înapoi. Hello, Alfred, nu știu ce. Și am zis că aș vrea să încercăm o colaborare. Și îmi spune eu, da, sigur. Asta și cu asta. Trimite-mi poze. Cred că ăla a fost cel mai jenant moment pe care l-am trăit de când fac sportul ăsta. De ce? Pentru că era doar la nici o săptămână de la concursul din Portugalia, iar
corpul meu a răspuns greșit rău, nu știu. Am început să mănânc, am mâncat și porcării după concurs, că eu am zis că e gata. Dar m-am uitat pe calendarul competițional NPC și era competiția Mr. Olympia Amator din UK, Londra, în 10-11 săptămâni. Și am zis că, păi dacă vorbesc cu Patrick, dacă așa, eu știu, poate o încercăm. Poate o încercăm, dar depinde ce spune el. Adică dacă el spunea că nu, da, boss, așa facem, nu e problemă. Adică din prima au fost așa cu el. Un tip extraordinar de autoritar, știi? Adică nici nu trebuie să-i auzi vocea, doar prin scrisul de pe WhatsApp. Parcă te simți așa când scrii ceva, știi? Serios îți spun. Cel puțin până l-am cunoscut mai bine, ți-am zis, munceam mai mult decât trebuie ca să-l fac pe el cumva mulțumit. Deci nu mă mai gândeam la mine în anumite momente încât să-l fac să spună că băi, ăsta își merită locul în echipa mea, știi? Eu cel puțin asta gândeam la început. Trăgeam atât de tare și să fiu atât de ok cu tot ce îmi trimite el și cu tot planul, încât să nu-i fie rușine cu mine, știi? Fix asta, la asta mă gândeam. Nu la altceva. Știi, Alfred, de la să nu-i fie rușine cu tine, la momentul când mânca cu tine prăjiturile după concurs, a fost un drum extraordinar de lung, dragilor. Nu știu dacă știți videoul, dar Alfred l-a repostat pe Instagram și aș vrea să faceți un exercițiu. Poți să-l pui și tu acolo. Da. Câteva secunde acolo. Da. Și aș vrea să faceți un exercițiu, să căutați, eu vă rog din suflet, acum, opriți podcastul și căutați pe profilul lui Patrick sau oricărui alt sportiv pe care l-a antrenat Patrick sau îl antrenează, dacă a mai făcut așa ceva cu vreun sportiv. Eu nu am văzut asta niciodată. Nu, pentru că și soția lui a spus că e ceva, o rămas și ea. Că ea ne-a filmat, adică... Da, ea filmat atunci. Da, auzi că... Da. Da, ne întoarcem la început, Alfred. Și ai intrat în echipa lui. Am intrat în echipa lui și îți dai seama, mi-a cerut poze. A trecut o zi, două și îmi scrie, Alfred, poze. Deci, îmi făcusem poze acasă, în diferite unghiuri. Cred că am făcut, Ca să arate mai bine. nu știu câte, am făcut multe poze. Și am zis că, băi, mă duc la sală să mă pompez, să fac poze. Și până la urmă, i-am trimis și poze din sală. Dar ți-am zis, corpul meu, nu știu cum naiba a reacționat, că parcă eram din ce în ce mai mic. Chiar nu înțeleg. Prost, rău. Deci, în cea mai neagră chestie posibilă, am intrat cu el, cu Patrick. Deci, în cea mai proastă, cum să spun, forma mea, cea mai proastă forma mea, atunci am început cu el. Și când m-a văzut, stai seama, el și-a adus aminte cumva de mine. El știa. Să ai imagine cu tine pe scenă. Plus că ne-am întâlnit în Portugalia. Și el știe chestia asta. Am dat ochii în ochi cu el și pentru 2-3 secunde ne-am uitat unul la altul, știi? Unde am participat, am luat și am luat locul 3. Țin minte că atunci o luat și soția lui Silvia, o luase Cardo Pro. Nici n-am știut cum. Da. Și Nico, știi că ți-am arătat eu un culturist? Da, ăla, zici că e... Da. Păi ăla s-a bătut cu Hadi atunci pentru primul loc. Că atunci a venit și Hadi. Prima dată când s-a calificat Hadi la Olimpia, a fost atunci, în 2019. În Portugalia. În Portugalia. Da. La 212. Și după calificarea de acolo, el a mers stai să nu greșesc, în Canada, la nu știu ce competiție, Vancouver sau... În fine. Și-a participat la Open și o rupt, băieți, cu 93 de kilograme.
Da. Și Nico atunci l-a luat locul 2, fiind sportivul lui Patrick. Dar atunci știu că m-au văzut. M-a fixat, adică n-ai cum să nu-ți dai seama. I-am trimis pozele. Îmi spune că ok, ăsta e planul. Și am zis că păi putem încerca. Nu, m-a întrebat ce vrei să faci. Și am zis că putem încerca o competiție în viitor apropiat. Care? Olimpia Amator din UK. Hai să vedem. Bun. Și am început. Și îți dai seama că primul contact pe care l-am luat cu planul lui și cu totul a fost ăsta, da, plan, adică începusem să... Adică prindeam așa forme, totul era ok, păi. Bine, bine. Și când am ajuns pe la 5 săptămâni înainte de concurs, am avut o postare pe pagina lui Patrick cu mine. Nu plecam la sală, știi? Eram în mașină, plecam la sală. Văd o postare. Nu vine să cred asta. Ce e asta? Eu ne-am prea văzut să postezi amatori. Tu ce erai amator? Da. Nu știam. Îmi vine să tră mașina pe dreapta. Hai, da clar. Am început să sun stânga-dreapta. Băi, m-a postat asta, mamă. Eram mega. Adică atunci am avut așa un impuls de încredere și de fac bine ce fac, știi? Încât nu mai conta rezultatul, nu mai chiar serios. Adică atunci am zis că, băi, dacă m-a postat ăsta pe pagina lui, înseamnă că e ceva acolo la mijloc. Nu, e imposibil. Cât mă apropiam de concurs, treaba mergea super, super bine, știi? Dar cu vreo câteva zile, cu o săptămână înainte, aveam vreo 93 de kilograme și eram mega definit, adică n-am probleme niciodată cu chestia asta. Și îi spuneam, băi, am 93 jumate, cum facem noi cântarea? Nu-ți fă probleme că o facem. Și eu zic, bă, și cum dracu îl facem? Adică că nu se mai duce nici un gram de pe cântarea asta. Cât am fost la amatori, timp de din 2012 până mi-am luat cardul pro, dar n-am scăpat nici după ce am luat cardul pro cu kilogramele. Deci când plecam cu cântarul după mine și aveam chestia asta în cap, băi, cum fac kilograme, cum fac eu. Până la urmă am reușit să fac kilogramele, am ajuns acolo. O grămadă de sportivi români atunci, în Anglia, țin minte și acum întâmplare așa, era și George. Pe vremea aia doar îi salutam, erau mulți. Radu Gherghel, George, erau mulți. Vasiliu, mai erau niște băieți pe la Constanța, Pițian, Paul, Roșoagă, sau nu știu cum mă cheamă. Erau mulți. Mamă. Mulți erau. Da. Și, îți dai seama, participând toți acolo, ei s-au adunat. Acum să nu ia în nume de rău băieții, știi? Să nu se supere nimeni, că... Dar s-au adunat, parcă erau la picnic băieții. Și făceau încărcări, băieți. Ba cu cola, ba cu Nutella, cu ce mai mâncau ei pe acolo. Și îți dai seama, m-au invitat și pe mine. Nu vrei? Nu, băieții, eu scoale mele. Eu mâncam rondeli cu jumătate de banane, cu 50 de grame de orez, primeam mesaje pe telefon, îți dai seama. Și țin minte că am intrat pe scenă, 28 a fost categorie. Am intrat deci ne-au băgat pe toți pe scenă, era o scenă mai micuță, eram 3 rânduri, ne-au pus, da, parcă erau 3 rânduri de sportivi, știi? Și mi-au dat pe jumătate jos
Și am intrat jumătate și jumătate, știi? Și din jumătate îți dai seama, intram câte 5. Mamă, Mult, enorm. mult. Și, băi, eu tot întrebam pe Ambra că nu mă încălzeam. Băi, cum nu văd? N-aveam oglindă pe acolo. Patrick îmi cerea, trimite-mi update. Lumină proastă pe acolo, era într-o hală mare, nu aveam lumină, nu aveam nimic, mă ducem la baie, la becurile. Prost rău, adică. Și am zis, băi, bine, na, și eu când am auzit-o că ea, nu cunosc, știi, adică când face și i-am zis că tu spune-mi ori alb, ori neagră, nu mă lua cu bine, na, știi. Că ești definit, dar parcă nu ca altă dată, știi? Mamă, când am auzit asta, cum? Pana mea, nici cu ăsta, știi, în gândul meu, adică oarecum mă luase aiurea, știi? Și gândul ăsta, că nici acum, simțeam că am făcut totul bine până acolo, până am ajuns acolo. Am zis că chiar acum o dăm nașpa. Și țin minte că am început să mă dau cu ulei, știi? Și nu puteam să mă dau singur. Și vine George la mine. Bă, că te ajut eu. O lua și a început să-mi dea niște palme. El m-a dat cu ulei atunci. Și Vasiliu, Bebe. da, bebe, m-a ajutat să mă încălzesc, știi, ținea un elastic acolo și îi spuneam, măi, fă-mi un video, cum mi-a făcut video, nu știu ce, mă uit. Era și nu era, adică... Seamănă la răsare. Da, și ei stăteau și se uitau la mine, știau că fac Patrick, știi, așa. Pe niciunul n-am impresionat pe acolo, adică nu era... Și te zic că, băi, mamă, sau ceva. Erau așa, da. Și i-am spus lui Patrick, crezi că eu sunt pregătit să urc pe scenă? Și eu zic că, adică ce întrebare e asta, știi? M-a luat așa, cum, adică... Și ești că stai focus acolo, plus că nici nu te aud când mai întreb chestii de genul, știi? A fost prima dată când m-am jurat. Da, că noi după adică m-am jurat la propriu, nu? Și îți dai seama, când am văzut cum m-am jurat și așa, că am dat-o nașpa eu. Și nu i-am mai scris nimic, nu i-am mai... Da, ce o fi. Știu că stăteam într-un rând indian de ăsta, așa, se urcăm pe scenă, categoria de 90 de kilograme, că era 80 pe scenă, și mă încălzeam cu 2 ganturi acolo și tot mă dădeam stânga-dreapta și să mă mai uit. Mamă, și când văd în fața mea era unul care se antrena prin Cuveit la sala Oxigen 2. O2 acolo. O2. Era în fața mea. Un pitic la 1,65 m. Doamne, în fața așa, știi, părea în spatele meu un moș de vreo peste 45 de ani fusese pro. N-am înțeles cum de mi-a fost luată titulatura de profesionist. Nu știu nici în ziua de azi. Îl am pe Facebook. Fusese pro la 212. Adică închipuiți cam cum arăta. Deci, îi spuneam, băi, tu-s copil de minci pe aici, ce dracu caut aici, știi? Fix asta i-am spus. Și stăteam și mă uitam la mine, zic, azi că nu mai contează, urcăm pe scenă, aia e. Urcăm pe scenă, nu încăpeam pe scenă, nu știu ce. Comparațiile alea de început. Și strigă first call out. Ba, Ciriac, ca așa îmi spune. Da, corect. Când am auzit, hai că e bine, măcar mă așteptam să fiu, am zis că da, n-ai cum, știi? De pe lateral m-a trecut pe mijloc, pe ăștia doi
ăla Moșu și cu ăsta erau... Deci cum eram în afara scenii, fix așa ne-am nimerit. Eu în mijlocul lor, știi? Comparații. Nu compara bine. Țin minte că era Emilio Martinez, care e promotorul din Spania, era în... Pe el îl țin minte ca așa arbitru. M-a trecut o singură dată în locul 2, o băgat la dublu biceps din spate și când treci înapoi, știi? Spate când spune easy win, știi? Și am zis, stai omule, că abia au fost pe... Eu când am zis că el se uita online, știi? Și ăsta de la O2 îmi spune că ai bătaie între noi doi, știi? Vedem în finală cum o să ne prezentăm, știi? La 2 a fost o pauză până pe la 5, bineînțeles că noi am intrat pe la 7-8 iar pe scenă. Nu am mai dat Patrick să mai mănânc câte ceva pe acolo. Nu înțelegeam eu ce pe vremea aia sunt cântăresc chestii, fiecare în parte, cu jumătate de banană, cu 3-4 rondeli, cu 50 de grame orez. Am zis că ce e asta? Am mâncat eu ce am mâncat. Am urcat pe scenă, am câștigat. Când am văzut. Bun. La Open, când am văzut ce la Open? Ăla de la 100 de kilograme era de 2 ori cât mine. Și ăla de la plus 100 care a luat Open-ul era de 3 ori cât mine. Azi vreo 125 de kg atunci. 125 de kg? Da, foarte mare. Am niște poze și video. Am. Și bineînțeles că au fost categoriile mici de 80, 70. Da, aha. Am intrat la Open. Eu cum m-am nimerit oarecum era 70, 80, 90, 100 plus 100. Nu știu cum ne-au modificat pe acolo și îmi spune numărul, nu știu cât de concurs, in the middle. Eu? Ok. Am stat, deci toate comparațiile pe care le-am avut, de vreo 3 ori ne-au comparat, numai în centru, știi? Și Patrick îmi zicea, luăm Open. Și am zis, băi, lasă Open, eu cardul pro, nu mai contest eu Open sau nu. Și la premiere, locul 3, ăla de la 100. Și eu mă așteptam să am zis că poate eu 3 ca să iau și eu un card. Mamă, și când mi-a venit în cap iar chestia aia din Spania, știi? Când o luat ăștia... Da. Și am zis că nu se poate așa ceva. La 100. Era un italian, l-a antrenat Mauro Sassi. Locul 2, Chiria. Ok. Nu mă așteptam. Deci când l-a strigat pe ăla de la 100 la locul 3... Trebuie să fie pus 100 și ăla din O2. Nu, păi ăla din nou. Securele era pregătită, corect. Mea. Și a câștigat ăla mare, știi? Open-ul. 125. Da. Și cobor de pe scenă. Eu mega fericit. Venit Taylor Manion, sau nu știu cum îl cheamă pe ăla care e fotograful de la Olimpia. Atunci era cu NPC online. Cu pozele. Să vă fac poze, nu știu. Hai. Mega bucuros eram. Îți dai seama, câștigasem cardul. Când deschid telefonul, Patrick atât a scris. Ce-a fost aia asta? Ce niște dobitoci? Cum să dea locul 1 lui ăla? Tu vezi ce cur Jelly? Ce-i aia? Ce nedreptate a fost aici? Și eu stau și citesc, îi spun, ce vrea ăsta să spune ce? Și îmi ziceam, păi spune că tu trebuie să câștigi. Lasă, băi, acum ce era să fie, că îi trebuia să câștig eu Open-ul. Dar el era
mega supărat, nu așa. O zic, ce e asta? Furăciunii pe față și nu știu ce. Și în gândul meu, Ăi, omule, cât m-am chinuit eu să fac categoria asta și la cântare am avut aproape 88 de kilograme. Eu știu cum dracu, am început să mă încarc și scădeau kilograme. Da, deci aveam 88 de kilograme și i-am zis că dar nu mai contează, am luat cardul. Și eu zic că da, și ce dacă nu, trebuia să câștigăm totul, că noi am fost cei mai buni, știi, spune el. Lasă, omule, așa. Interesant caracter, uite, n-am știut. Da. Am și acum mesajul. Foarte tare. Da, eu am print screen la câteva chestii. Asta trebuie să o țin minte, știi? Și culmilor, că eu mi-anunțasem prezența la Semtex în 2019. Oh, nu mai aveai cum. Era la o săptămână după ce mi-am luat cardul pro, știi? Poți dacă nu-l activezi, așa-i? Și îmi scrie Ticaciuc, păi ce faci, mai vii? Și am zis că dacă îmi dați voie să particip, o să particip, că eu n-am știut că o să iau card, bro. Eu m-am dus la concursul ăsta. Na. Și zice că, băi, am vorbit cu ăștia și zic că dacă le-am explicat că dacă nu ți activezi card, ești amator încă. Corect, ce? Au început ăștia să vorbească. Ce mai caută ăsta aici? Vin să iei bani și nu știu. Și să vină să ia banii. Și eu am zis, Patrick, băi, aș lua niște bani de acolo. Erau aproape vreo 3.000 de euro, știi? Ca să-i dă premii la Sentex. Și am zis că, și îmi zice Patrick, tu-ti, fos, mă, ești nebun, la 3.000 de euro să trecă cumva, știi? N-am mâncat nimic. Am intrat direct tot pe pregătire, cumva, am mâncat 2 struguri atunci, știu că am ajuns în cameră. Și am venit la Suceava. Așa stăteau toți ăștia. Altfel, da. Da, pe rețele de socializare, ce caută ăsta aici, ce vine ăsta, ce... Am să mă scriu. Tot așa, aveam vreo 88 de kilograme, nu luasem nimic, nu pusesem nimic, nu... În aceeași formă. Și i-am zis la ăștia, nu puteți spune și mie cât sportiv sunt la 90? Și îmi zice, păi, vreo 13-14. Și la 100 cât sunt? 6. Puteți să mă băgați la 100? Păi ai 88. Dar contează, sunt. Dacă tot spun băieții că nu știu ce, băgați-mă la 100. E legea ta. Dacă vrei, intră la 100, știi? Eu cu 88 de kilograme. Am zis că, băi, dar au fost discuțiile astea, că vai de mine, că am devenit proști, nu știu, măcar hai să am un grad de dificultate mai mare, să spunem. Și am intrat la 100, știi? Dar eu, în capul meu, am zis că, băi, dacă sunt vreo 13-14, trebuie să dau o grămadă pe scenă. La comparație și la așa. Așa, aici sunt 6, suntem 6 de toți. Direct final. Mă compar odată și gata. Știi? Bineînțeles, am intrat, am câștigat și după aia... Da, Ți-ai activat cardul, presupun. era competiția la București, era România în Masterfest, știi? Înainte de asta, te rog, vreau să fac o mențiune, dragilor. Deși, din nou, repet, 80% dintre voi știți deja despre ce este vorba, dar pentru cei care nu știu despre ce este vorba și o să scrie în comentarii cum a luat Alfred cardul pro dacă el a luat locul 2 la Open. Ideea este în felul următor. La Olimpia Amator și doar la Olimpia Amator, dragilor, se dau 3 carduri pro. Prin urmare, există 5 categorii de kilograme și unde există 5 categorii de kilograme, se iau câștigătorii de la toate categorie, după care se bat câștigătorii între ei și doar primii 3 iau carduri pro. Doar la Olimpia Amator se dau 3 carduri pro. În general, la toate celelalte concursuri, doar câștigătorul de la overall ia cardul pro. Revenind, te rog, Alfred, a urmat? A urmat că am devenit pro, știi? Oarecum suridea ideea să particip la o competiție de profesioniști. De unde am și fost, adică toți îmi spuneau, da, hai la București, nu vii la București, că era la o perioadă scurtă de timp, o lună de zile, adică mai aveam 4 săptămâni de pregătire cumva. Și atunci Patrick mi-a spus că it's time to grow.
No more contest. Ok, mi-a tăiat așa. N-au spus nimic, dar îmi doream. Și atunci am gândit-o că, băi, omul știe că nu sunt de nivelul ăla. Și n-are niciun rost. Adică e timpul să dau un pas în spate, știi? Să fac un pas în spate și să-l ascult. Că oarecum mă mânca să... Și Ambra mi-a spus, băi, dacă el ți-a spus, nu e moment de să intre în chestii cu el, știi? Și a urmat un an mai greu pentru mine în 2020. Pandemie și am zis că îi spun lui Patrick, păi care-i treaba, care-i următorul pas, știi? Și îmi zice, păi debutul la profesioniști ar fi următorul pas, nu? Crezi? Și am zis că ok, hai să facem un off-season. Off-season-ul am luat o pauză destul de mărișoară, țin minte atunci, și am început prin primăvară 2020 și eu zic că o să participăm undeva prin toamnă la vreo competiție, cumva. Și îmi trimit el, țin minte și acum, un print screen, Europa Pro, Spania. 6 octombrie. 6-8 octombrie. Ok. Am braci că, băi, mă bag și eu. Mi-a făcut deja trecerea de la bikini la wellness. Și am zis, bun, hai să ne bucăm pregătirii. Erau închise sările perioada respectivă, știi, s-au închis. Bine, am avut acces oricum la sală, dar a fost mai greu. Și pot să spun că aia a fost cea mai grea pregătire pe care am avut-o de când mă știam eu în sportul ăsta, pentru 212. Avem 88 de kg până la cardio și am zis 96 de kg. Nu o să fie probleme, nu o să am probleme cu kilogramele aici, nu o să fiu bine, știi? Ajung cu 2-3 săptămâni înainte de concurs, 99-100 de kilograme și deja eram și am zis că nu se poate, nu e ok. Adică pe de o parte eram bucuros că eram la limită de kilograme, dar iar începusem să am chestia aia din trecut că iar nu fac kilograme. Adică un stres în plus. Update-uri, peste update-uri la 2-3 zile. Patrick, hai și cardio după masa 5. Hai să tăiem carbul la prim masă. Hai să facem asta. Abia mă tăram. Adică și am avut norocul când spune Dan, băi, hai la mine aici să te antrenezi vreo săptămână, 2 înainte de concurs. Hai-ți aici. Și am zis că toate ce nu. Îți dai seama că aici era o monotonie extraordinară și eu, din punct de vedere a energiei, eram varză, adică nu venea să fac absolut nimic. Uram. Deja nu mai era nicio bucurie de proces, știi cum toți spun că să enjoy the process. Fai, ce bucurie când juram. Nu știu cum de aveam energie să fac antrenamentele, că antrenamentele erau mega bune, dar restul parcă eram legumă. Serios îți spun. Și asta am vrea. Nu, așa, eu nu, așa ceva nu vreau. Îți dai seama că nici ea nu avea ce să discute cu mine, adică eu așa ceva nu vreau, sportul ăsta nu e pentru mine, la nivelul ăsta. Dacă e așa, de acum încolo, eu nu mai fac, nu, ce e asta? Și am plecat în Spania. Stai seama acolo, mișto, adică ați fost. Și am stat
Am stat vreo 12 zile acolo, în Marbella. Și m-am antrenat la o sală, nu știu dacă ați fost acolo, un aer liber. Pe plajă? Nu pe plajă. Cum îi spunea? Am uitat. Sigur n-am fost. Eu am fost la M13. Am fost acolo, da. Am fost. Deci o oră. Am fost odată și m-am antrenat cu... n-am făcut cu Dan. El își făcea treaba lui, ce treaba mea. Și odată am făcut un shooting foto pentru... Fusese meu atunci sponsorizat de la familia cu... La familia Worldwide. Da. Și au făcut ăștia un shooting foto cu mine la sală acolo. Și în rest îmi plăcea ideea că mă antrenam afară. Mai pe seara așa, era super ok, știi? Mâncam, ieșeam afară pe terasă, stăteam, mâncam după antrenament, adică mi-au prins extraordinar perioada aia dinainte de concurs. Când ajungeam în cameră, mă puneam și acolo rămâneam, adică și la baie dacă mă duceam era greu, știi? Și cea mai nașpa fază în Spania pe care am trăit-o, acolo se lumina la ora 8 afară. Și eu mă trezeam de foame pe la 5:30. Pe la 5:30. De foame, nu mai puteam de foame. Și voiam să-mi fac cardio și afară, la peznă. Și mi-a zis, băi, ce e asta, frate? Adică, la noi, în timpul, la sfârșitul septembrie, se lumina pe la vreo 6:30 sau ceva. Era lumină afară, totuși. Acolo era peznă pe la 7. Și am zis că nu se poate așa ceva. Stăteam în pat așa până la 7:30. Mă duceam, mă îngăteam mesele, făceam tot. Și abia așteptam să mănânc. Și ce mâncam? O omletă cu niște roșii sherry. Asta era prima masă. Da. Abia așteptam să mănânc. 3 roșii. 3 roșii sherry aveam. Că avem 50 de grame de roșii sherry și 250 de albușuri. Cu un ou sau ceva gen. Abia Doamne. Mai venea Dan cu Ana pe la noi seara. Și mai pardeam gazul așa, știi? Și oricum mi-a prins bine perioada aia cât am stat acolo și m-am antrenat. Sara, încerci să stingi, te rog, ăsta? Te rog, îl continuăm, da. Și aveam mașină închiriată acolo și hai să plecăm din Marbella în Alicante. 500 și ceva de kilometri de condus. Și eram terminat. Atunci participa Ana? Nu participa nimeni. Eu cu Andra am participat. Și au venit și ei. Dan cu Ana. Mamă, ce întâmplări. Uai. Dacă o să se uite, o să-și aduc aminte. Sigur o să se uite. O să-și aduc aminte și am făcut aia 500 de kilometri din Marbella până în Alicante. Nu mai eu știu cum i-a făcut. Țin minte că aveam un Opel închiriat. Modelul nou, dar aveam motor de 1 și pe autostradă. Eram atât de nervos, mergea cu 160 de urla motorul ăla, dai seama, în 3 pistoane, motor mic. Acum nu știu dacă știți mecanic, așa, dar e un motor mic care nu poți să mergi cu viteza aia pe autostradă, dar eu voiam să ajung cât mai repede. Că trebuia să se înscrie Ambra la concurs. Atunci era la wellness. Da. Era înscrierea joi seara. Și am ajuns în Alicante pe la 10 seara. Și am zis că mergem direct la înscriere și apoi mergem la cazare. De pe drum, direct, cu bagajele după noi. Am mers la înscriere, s-a înscris și Ambra pe la 1:30 noaptea. Eram mort, nu mai puteam. Și am ajuns în centru în Alicante, acolo ne luasem o cazare chiar prin centru, un fel de centru vechi, știi? Foarte aproape de faleză, nu știu ce. Un apartament foarte mare, mișto în poze.
doar în poze. Și ca doar pose. Deci era noapte și pe acolo nu aveai voie să intri cu mașina pe niște străduții, că ziua erau terase pe acolo. Am zis, eu intru de o dracu. Și am trecut până pe fața acolo. Fața scării. Măi, și la intrare în scară, o beznă acolo. Băi, un rahat de om. Pe scară. Și Ambra în el. Au rahat pe bune, la propriu. La propriu, da, ca să nu spun, băi, au 2 noapte, noapte, după drumul ăla, tot, știi? Stai seama ce era acolo și cu 2 genți super mari și cu, hai să-i cărăm. Ambra nu s-a mai descălțat și a făcut dic, bași pe scări și cu un mic. Nu vreau să la... Și intrăm ca în apartament. I-am zis că stai. Arăta vechi. Centru vechi. Ok. Ne-am instalat noi acolo. Și după prima seară, băi, un sobolan, un soarec. Nu cred. Băi. Când l-am văzut și i-am zis, Andrei, și cum unde? O că nu mi l-a arătat, că eu nu mai dorm aici. Și am zis că eu nu ți-l arăt, dar să arăt el ție, adică, băi, și intra prin papuci pe la ușă pe acolo și scriu la ăla, băi, ce cu apartamentul ăsta? Am intrat în duș, am rămas cu para de duș în mână. Ambra avea concurs, trebuia să speli, băi, m-am certat cu ea pe acolo. Și a doua zi vine Dan cu Ana și i-am zis că, băi, nu le zic la ăștia de șoareci, că nu o să mai stai nici ăștia aici, știi? Ei veneau să ne susțină pe noi, dar stăteau cu noi, știi? Și nu le-a spus. Și spun a doua zi, i-am zis că trebuie să ne mutăm. Dar de ce? Și le-am zis a doua zi. Și culmea că am găsit un apartament mișto, un penthouse, tot prin Alicante, puțin mai departe de unde stăteam noi. L-am închiriat pe ăla, ăștia nu mi-au mai dat nimic bani înapoi, era închiriat pe nu știu cât timp. În fine, a fost o întreagă poveste nasoală, rău. Și noi cu concursurile, du-te, ia-ți bagajele. Mișto apartamentul, dar, bă, era la etajul 6, fără lift, gen. Ne-am cazat acolo, concursul, vine concursul, a intrat Ambra. Ambra cu Jujuba pe categorie, o știi pe Jujuba de la Wellness. Jujuba e la Mr. Olympia, Nu. cu Angela Borges. Angela Borges, da, pe Jujuba nu. Și Jujuba e tot pe acolo, știi? Ok. Și o la locul 3. Astea două erau în fața ei, care au câștigat și au ajuns pe la Olimpia rapid. Și eu cu 97,5 kg cu o zi înainte de cântar. Și nu prea mâncam mai nimica. Și zic lui Patrick, păi ce facem? Păi nu știu ce facem, du-te și mai aleargă, du-te și mai fă, du-te și mai nu știu ce. În ziua de cântar, vineri dimineața, 50 minute de cardio și îmi spune, luăm prima masă, omleta cu roșii, bei jumătate de litru de apă și până la cântare, nimic. Cântarul la 9 seara. La 9 seara. Și vineri avea și Ambra competiția, concursul. Ia cântarul după mine, la concurs la Ambra, mă întreabă Patrick la 12, cum ești cu kilogramele? Tot atâta.
Jumătate de oră de cardio. Wow. Băi, pe o căldură pe afară. Mergeam printr-o hală, era o hală extraordinar de mare acolo. Mă întreabă Patrick, peste o oră, cât kilograme? 97,5. Băi, parcă cântarul ăla îmi venea să îl dau de pământ, parcă mi-a zis că, băi, nu-i stricat și n-avem unde să mă duc să mă cântăresc. Am zis că, ce dracu fac, mă duc până în oraș, că era în afara orașului să ținea competiția. Mă duc până în oraș să caut un cântar. Mă gândeam la bien posibilități, că eu seara trebuia să-mi fac cântarul și nu mă băgau ăștia în concurs, știi? Ce fac? Și faci patru. Ia un sfert de diazid că n-avem. Adică n-avem ce faci. Și am zis, tu vorbești serios? Adică a fost o greșeală totală din amândouă părțile. Și din a mea și din a lui atunci. Știi? Ca să-mi fac kilogramele. Nu pentru altceva. Știi? Așa, nu. Și nici m-am mai cântărit. Da, m-am și enervat atunci. Și pe el oarecum. Că îi spuneam dinainte, băi, eu ar trebui să fiu cu kilogramele acolo mai repede, nu să așteptăm. Și a fost o fază foarte aiurea, știi? Adică un stres extraordinar înainte de concurs. Cortizolul e la nivel mega înalt și mare și mie numai asta nu-mi trebuia. Și nici nu dormeam din cauza mi-era foame, nu dormeam nopțile, dormeam 3-4 ore pe noapte și eu de asta am zis că, băi, dacă eu fac sportul ăsta și îl fac așa, nu-l mai fac. Dacă îl mai fac o dată așa, gata, mă las. A fost greu. Nu, greu, tare. Trebuia deci ultimele zile n-am mâncat. Și degeaba. Deci pur și simplu n-am mâncat și nu mai scădeam deloc. Că deja Dan îmi făcea el filmuleț ca să trimit lui Patrick, știi? Și ce Dan? Mam! El numai așa l-auzeam pe Dan. Că am și acum o filmare, când mă întorc cu spatele și strâng, bum! Stai măi, că și Oana au participat atunci. Mi-am adus acum aminte. Și iau. E important de menționat. Da. Știu că au participat, că amândoi ne-am dat în cameră cu cremă. Mi-am adus acum aminte și când m-am întors în dublu biceps din spate, numai l-auzi pe Dan, se aude pe filmare, că și acum am filmat. Incredibil, wow. Adică nu mai aveam ce da jos, nu mai... Era maxim cumva. Adică trebuia să nu mai mănânc absolut deloc, să nu mai beau nimic mix, fără să mă mai încarc, fără să... Și am zis că, ok, dar nu cumva trebuia noi, vineri dimineață, să ne apucăm de încărcare? Și da. Păi și noi am luat diazid și n-am mâncat tot ziua. Da. Se mai întâmplă și la case mai mari. Adică, oarecum, chiar se întâmplă și la case mai mari. Îți dai seama, nu? Am fost încă supărat. Nervos. Foarte nervos. Am ajuns seara la cântar. Și îmi trimite Patrick un mesaj, vezi că dacă ai să-i dai ceva lui James, tot niște pastile de diazid, că nu mă feresc, ci rahat. Holicel. Da. Mi-a trimis numărul de WhatsApp al lui, îi scriu, vezi că sunt aici, am stat cu el de vorbă o grămadă și am zis că, băi, uite, asta și cu asta, cu kilograme. Și mi-a zis că, băi, ce nasol, știi? Am făcut o poză, nu știu ce, și îi spun. Nu simțeam nimic, adică când făceam așa, nu simțeam biceps, nu simțeam nimic, știi, după bucățica de diazid, nu băut apă, nu mâncat, nu. Și am zis că sper să-mi fac kilogramele, că nu m-am mai cântărit. Patrick mă tot întreba și nu i-am mai răspuns. Deci, serios, atunci m-am enervat, nu mă mai interesa
cine-i Patrick, cine-i, adică nu m-a mai interesat. Prin ce am trecut atunci, perioadă de vreo 3 săptămâni, am zis că nu. E imposibil, asta e tortură, concurs, asta e tortură. Ce e asta? Știi? Și eu i-am că cumva în capul meu, băi, eu de asta te-am luat pe tine. Să nu fac eu asta. Da. Oarecum când mi-a venit rândul la cântar, m-am dezbrăcat de tot, am rămas în slip. Mi-a făcut o cruce mare, m-am urcat pe cântar și m-am uitat în sus, așa, știi? Și m-am lăsat pe călcăi. Nu știu ce mi-a venit mie atunci să mă las așa pe călcăi, că știi de ce? Atâta m-am uitat în jos și mi-a arătat prima dată când am călcat pe cântar 100 de kg. Când am călcat cu un picior, știi? Da. Și am făcut. Și ăla. Ok. Și mă uit pe cântar. 95,99. Nu cred asta. Ia uite. Băi. Mi-a zis că no, tu te joci cu mine, cumva, nu știu ce asta, ce-a fost asta, ce, știi, adică am avut o zi atunci. Am 99. Da. Limita de 96. Da. Și el a postat la story, Patrick, atâta o scris, 95,99. Adică nu mai scris nimic, nu mai... O scris la story, 95,9 kilograme. Și eu i-am pus un râs, știi? Și îmi zice, ok, hai să ne încărcăm. Avem 24 de ore la dispoziție. Încărcăm. Eram așa nervos, dar hai să terminăm ce am început, știi? Nu mai intram în niciun detaliu, cumva, nu mai întrebam nimic, doar executam, știi? Eram soldat. Hai să facem. Am ajuns până aici, trebuie să facem. Mi-a trimis planul, a doua zi n-am vorbit deloc cu el. Sâmbătă. Deloc. Deloc n-am vorbit cu el. Îmi scrie, trimite și mie un update. Trebuia să-i trimit update dimineața și nu i-am trimis. Și după vreo 3 mese, trimite și mie un update, știi? S-a prins că eram negru de supărare. Și atunci l-am pus pe Dan să-mi fac un video. L-am trimis, început să postez cu mine, nu știu ce și nu știu. Și început să băieții să facă predicții. Știi? Și toți Angel Calderon cu mine pe categorii, Oleg Crivi cu mine pe categorii, un german care fusese de vreo 4 ori la Olimpia cu mine pe categorii, un italian tot de la Olimpia cu mine pe categorii și încă vreo 2-3 buni. Eram 9. Și mi-am zis că nasol. Și toți Ali, Calderon, Crivi, Chiriac. Eu. Știi? Și-mi zice Dan. Eu când auzeam, eu nici nu voiam să mă uit pe postările alea, nici nu știi după cele trăite și întâmplate cu zi înainte, 2 sau... Nici nu voiam să gândesc până acolo, da, păi să... Și... Îmi zice Patrick. Ok, văd că corpul răspunde bine, totul e în regulă, adică tot, știi? Bun, ne trezim dimineață, plecăm la concurs. Trimite-mi update. Trimis un update. Și zice, let's go. Momentul scenii a fost așa, știi? Am ajuns să intrăm pe scenă în backstage și mă vede cineva
cum eram făcut în cameră. Și că tu vino cu mine. M-am luat direct la tanning, m-am băgat la tanning. Cu că nu la profesioniști să intre așa, crema asta pe tine, ai nebunit. Și încă o chestie, nu știu dacă astea cum să le spun eu, întâmplări. Calderon și cu Crivi erau acolo, la vopsit. Și am intrat și eu. Și eram toți trei, știi? Și Ambra, ce ca să vă fac un filmuleț la toți trei, ce știi? Și ăștia arătau de pe altă planetă. Adică stăteam și mult în și vedeam niște adevărați profesioniști. Adică micuți, dar crepau și carne și orice, adică na, că de altfel erau top 6 Olimpia amândoi, știi, de pe atunci. Și am zis că, băi, e groasă rău. Dar nu mă mai interesa, adică hai pe scenă. Și am urcat pe scenă și ce să vezi. Bill Sibilia, ăla care o alerga după mine pe hall, Da. era Hejaj. Și m-a fixat. Deci pur și simplu când m-am urcat pe scenă m-a văzut. M-a fixat cumva și pe aceea nu s-a mai uitat la mine. Și am zis, ok. Prima comparație și strigă. First call out. Oh, hell! Holy! Nu știu ce. Ciriac! Când am auzit, eu deja eram... nu mai contează. Am prins primul first call out. Asta era obiectivul meu. Încep comparații. Mă pun lângă ăștia deodată, știi? Adică m-a trecut o comparație domnilor din nou, știi? Bam, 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 bam. Îl pune pe cum îi zice, pe Calderon pe mijloc, pe Oleg în partea aia și eu lângă Calderon aici, știi? Și eu stăteam și mă uitam, băi, dar stai că pac, știi, de pe scenă de acolo mă uitam și Dan. Bine, bă, bravo, ce ți-am zis eu? Băi, îi auzeam că era în față acolo, știi? Și am zis că, bă, ești nebun, deci în capul meu și mă dau jos de pe scenă. Dar oarecum temător în poziții, când nu intram prea greu în pozări și mă dau jos de pe scenă și îi zic lui Ambra, dă-mi la telefonul să văd ce-o scris Patrick. Bă, leu, că n-am deschis telefonul. Băi, ce m-a certat ăla acolo? Nici m-a făcut iar în tot felul. O zis că, băi, ce cu tine? O zis că tu nu știi să pozezi. O să că vezi că te descalifică ăștia, te depunctează ăștia, că ce cu atitudinea asta de rahat? Băi, așa, mesaj. Da, deci pe bunii eram așa, parcă eram ăla timidul care nu vrei să deranjeze pe nimeni, știi? Și își face și el treaba într-un colț acolo. Fix așa mă vedeam. Da, așa și mă simțeam în momentul ăla, îți dai seama că când am văzut că mă uitam stânga-dreapta oamenii de la Olimpia cu mine și eu venit de la Vaslui dintr-un sat uitat de lumini printre dâns și pe acolo, știi? Dar fix așa m-am simțit aiurea rău și moșul certat ăsta parcă dăde cu parul când scria, când citeam acolo, știi? Și îmi spune, trezește-te, că nu, și asta, văd că asta e atitudine. Mamă, că n-am fost așa. Știi cum am intrat pe scenă? Rachetă. Deci, știi cum am intrat pe scenă? Când zicea ok, gentlemen, from Double Wise. Zoom, deodată. Deci numai asta avem în cap. Cearta lui Patrick. Deci parcă a fost o ceartă de aia părintească. Știi? Bam, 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 bam. Nu m-am mai trecut când am intrat în finală, nu m-am
mai trecut lângă ăștia, știi? Și am zis că, mamă, ce fraier am fost, eu te-au avut dreptate, stai, m-a depunctat și mă. Și încă o dată, zdrang, și deodată, number, nu știu cum, switch, și iar m-a trecut acolo, știi? Eu retras pe ăștia doi, pe Oleg și pe Calderon, și am rămas locul 3, 4 și 5. Și eu eram în stânga, bineînțeles, nu eram pe mijloc. Ăla care era pe mijloc era cu siguranță locul 3, știi? Și începem. Hai, dublu biceps. Bam! Acolo mai rău, dar se vedea pe filmare, se vede frustrarea din mine, știi? Numai vorbile lui ăsta în cap. Așa mă uitam, știi? Și în stânga și în dreapta. Îmi vinea să-i bat pe scenă. Vai! Era germanul și cu italianul. Amândoi la Olimpia fusese, știi? Și am zis că, trebuie să fac cumva să avansez. Și mă întoarce cu spatele, dublu biceps din spate. Bum, tare, strângi, bum. Ne întoarcem cu fața. Mă-l văd pe ăsta. Țin minte și acum, stătea cu capul în foaie. Au făcut o pauză așa, cu un pix. Și mă uitam la el așa. Dar așa, parcă îmi creștea pulsul, adrenalina, știi? Celiac, switch with... Bam, și mă trec pe mijloc. Mă, am zis că ăsta e momentul meu. Dacă îl ratez pe ăsta, s-a terminat totul aici, știi? Ce urmat? Abdomen și coapse. M-am pus zând, bă! Am zis că acum trebuie să crep tot. Mi se duc genunchii, nu contează. Și ne-au mai luat o tură și am zis că nu, am zis că eu, dacă știi, când ajungeam la Most Muscular, se termină, știi, am zis că dacă se termină aici și rămân pe mijloc, ăla-i. Mi-am mai luat o tură. Bam. Știi, la început am zis că, sigur mă mută iar pe aici. Și ajung, dublu biceps din spate, tot pe mijloc. Am frăținat deja, prindeam aripi, știi, și când în Most Muscular. Și am rămas acolo. Gentlemen on the line. Vai, când am auzit Dan, bine, urmă așa s-am zis. Eu am mai trecut odată, nu știu ce. Dau cu atitudine după ce și la programul liber și la... Parcă eram eu câștigătorul pe scenă. Serios, deci m-am schimbat total. Mi-a schimbat atitudinea, parcă intram și la Open, dacă nu mai păsa, știi? Și au venit top 6, eu premiat la locul 9 sau câți am fost atunci. Locul 4, îți dai seama că așteptam la locul 4. Cu inima, că erau 3 calificări atunci, știi? Fusese puțini competiții în anul ăla. Și foarte puțini de 212. Și erau 3 calificări. Și toți stăteau așa, știi, locul 4. Locul 5 luase germanul ăla care de vreo 3-4 ori pe la Olimpia. Foarte definit pe față, era mamă, dar pe spate. Locul 4, italianul, Lorenzo. Păi, m-a bușit plânsul deodată, știi, pe scenă. Ăștia... Dar ți-am zis eu, stai seama că știam că eu sunt locul 3, știam ca mâna deodată și calificare la Mr. Olympia 2020, tichetul spre Mr. Olympia. Alfred Chiria! Mamă, ce emoții! Wow, Alfred. La debut, știi? Wow. La debutul la profesioniști. Și stăteam atunci mi-a trecut într-un minut, mi-a trecut 1000 de gânduri. Adică la ce încercări am fost pus înainte de concurs și ce am obținut, știi? Aș vrea să te întreb aici, Alfred. După concursul ăsta a fost trecerea la Open? Sau mi-a urmat ceva la 212? Nu, după ăsta, dar a fost o chestie nevrută de noi doi, de mine și de Patrick. Știu. Noi avem 2 ore de podcast. Iar ne avem 2 ore de podcast.
Avem de ales în felul următor, dragilor. Eu vă zic care ar fi opțiunile. Oricum decizia o să o iau eu. Sunt convins că și Alfred o să fie de acord. Aș putea foarte bine să trec de la un concurs la altul și să pierd toată frumusețea acestui drum pe care o spune Alfred. Alfred, îți mulțumesc din inimă pentru toate detaliile pe care le oferi. Cred Ne că... scuzi. Nu, nici vorba de așa ceva. Deci, dragilor, există două perspective. Una, să aflați autenticitatea de la călcarea rahat a iubitei lui Alfred, de la toate poveștile care s-au întâmplat în spatele Instagramului și în spatele ceea ce se vede și să aflați doar locurile la concurs pe care și voi le știți, sau, bineînțeles, să urmăriți partea 3, pentru că avem 2 ore de podcast. Evident, partea 3 mi-o asum din inimă și din suflet eu, pentru că o să vin cu mare drag la ea și să filmăm partea 3. Dar eu aș zice, Alfred, ca partea 2 să începem cu Open-ul, de fapt. Partea 2? Partea 3, iartă-mă. Partea 3? Da. Păi, cu Open-ul o să Pentru că la Open-ul există mari povești. De la... oricum nu mai exista 212. Exact. A fost și acolo o poveste. Wow. Dragilor, 2 ore de podcast trecute cel mai rapid din viața mea la un podcast de până acum. Nu am avut niciun podcast de 2 ore, Alfred. Vreau să spun cu inima curată asta și ți-o spun cu enormă mulțumire că povestești în detaliu toate aceste aspecte. N-am avut niciun invitat care să poată să-mi povestească astfel de întâmplări și ce a trecut efectiv prin fiecare concurs și ce înseamnă de fapt sportul ăsta. Eu acum conștientizez când te ascult pe tine, de fapt. Da, pentru mine a fost sportul ăsta la profesioniști a fost o încercare. Chiar un challenge a fost. De la primul concurs, chiar de la primul concurs. De asta, când îmi aduc aminte, am trecut prin multe, dar oarecum mi-am dat seama pe parcurs că care e atu-ul meu în acest sport, știi? Chiar mi-am dat seama. De ce am ajuns până aici? Sau de ce alții n-au putut și eu am reușit cumva. Adică câteodată stăteam și mă întrebam, băi, ce am eu? Că toți au genetic, au structură, au sânzestea. Și mi-am dat seama pe parcurs că eu fix cum mi-a zis Patrick la competiția de anul trecut din Italia, o zis că tu ești pușcaș marin, tu execuți. Nu contează. Tu primești ordinea și execuți atâta. Nu pui întrebări, nu pui nimic. Fix așa mi-a spus. Eram în cameră, știi? Te-ai descoperit pe tine. Da. Putem spune asta. Da. Dragilor, aici se încheie partea 2, în care, din nou, nu ați aflat de ce a făcut Alfred pauză, dar cu siguranță după alte, eu zic, apropo, Alfred, acum eu te întreb așa, o să o și tem dacă e cazul. Mai urmează o plecare în concediu, că știu că trebuie să pleci mâine? Nu. Ok. Nu, mâine nu. Trebuia, dar am decalat. Am înțeles. Eu asta probabil nici nu o să o pun. Ideea era că mă gândeam când pot eu să vin să filmăm, știi? Da. În direcția asta întrebam. Bun, dragilor. Aici se încheie partea 2 cu o grămadă de întrebări la care sunt convins că o să uite cu mare drag și pe lângă Ambra, bineînțeles, și Dan și Oana și băieții care au stat ca la picnic, au librat amator. Erau mult mai multe de povestit, Dan și cu Ana știu detalii. Da. Corect. Ce în casă rămâne în casă. Dragilor, vă mulțumesc din suflet pentru că a stat până aici. Sunt ferm convins că și pentru voi au trecut aceste 2 ore la fel de rapid. Și bineînțeles ne revedem cu partea 3. Bineînțeles la finalul acestei părți nu o să îi cer lui Alfred o concluzie la cariera lui de sportiv, pentru că odată spus și la începutul acestui podcast, odată este în plină ascensiune și mai mult decât atât vreau să văd și eu odată cu voi în exclusivitate ce a însemnat Open-ul. Pentru că a eliminat un foarte mare stres. După cum ați văzut în acest podcast a fost vorba și menționat foarte mult cortizolul și au menționat Alfred multe momente în care cântarul
spuse uneori în spirit de glumă aici, dar sunt convins că la momentul respectiv au reprezentat un stres enorm de mare, pentru că acum, Alfred, care a fost ultima, asta aș mai vrea să te întreb aici, care a fost ultima ta greutate la ultimul concurs de pro la Open? Cât ai avut pe scenă la ultimul concurs de Open? Vreo 107,5. Deci cu 12 kg jumătate peste cât se chinuia să facă înainte. 11 kg jumătate, de fapt. Ceva în genul. Pe scenă. Neurim de off. Tocmai de asta am și trecut la... Mai în glumă, mai în serios, există o poveste în spate la toată chestia asta. Pentru că automat după competiția asta din Spania am mers la o sală, la Dream Fitness, țin minte și acum, m-am antrenat și am făcut un filmuleț după ce am mâncat. Bine, am făcut un filmuleț și l-am trimis lui Patrick, fără să mi-l ceară el. Și acum am un print screen cu el și îmi scrie atât, mi-a scris, let's do the open. Imediat după... Și de acolo ce pe partea a trei, dragilor. Vă mulțumesc din suflet că ați rămas până aici. Alfred Chiriac pe Instagram. Bineînțeles, ați auzit în acest episod și abordări referitoare la clienții lui Alfred, deși nu se identifică atât de mult cu cariera de antrenor, cum a spus și el că e un sportiv, dar are sportivi foarte bine pregătiți pentru că, evident, odată ce a trecut prin acest drum de 10 ori ca profesionist și încă nu știu câte drumuri ca amator, cu siguranță este cel mai în măsură să vă pregătească și pe ceilalți care vreți să aveți un drum cât se poate de optim și, bineînțeles, plin de progres. Și în funcție de cât sunteți dispuși să munciți, trebuie să o spun și pe asta, pentru că nu toată lumea e pușcaș marin și nu toată lumea poate doar să execute. Așadar, alegeți-vă cu cap prioritățile și alegeți-vă omul potrivit. Eu am fost Igor și vă mulțumesc din suflet pentru vizionare.